Va veni clipa, ceasul când toți ne vom înfățișa înaintea lui Dumnezeu. Dar cine se va pregăti în vreme ca aceasta, ferice de el, să ne aducem aminte că și noi altădată eram îmbrăcat cu o haină albă și tot așa, la rândul nostru, am luat și noi botezul. Și fiecare să se gândească la legământul pe care l-a făcut înaintea lui Dumnezeu. Mărit să fie Domnul! Aleluia! Să știți că nu la voia întâmplării se face acești boteze. Se face la ordinul lui Dumnezeu. Acest botez este o pregătire pentru împărăția lui Dumnezeu. Glorie! Să vă Haideți să ne ridicăm în picioare. Ca să vă vestesc cuvântul lui Dumnezeu cu privire la botez. Ce este botezul? Intrăm acum în apa aceasta. Această apă nu poate să ne curățească de păcate. Această apă nu poate să ne dea mântuirea. Nu putem rezolva mântuirea prin apa aceasta. Mântuirea noastră a inventat-o Domnul Iisus Hristos prin sângele Lui. Aleluia! Și noi facem lucrul acesta. Botezul acesta, dacă vreți, înseamnă mărturia unui cuget curat. În lăuntrul lor, Domnul Iisus Hristos ne-a curățit. Hristos ne-a curățit. Hristos ne-a iertat de păcatele noastre. Și prin Hristos am căpătat mântuirea. Și noi intrăm în apă nu ca să fim mântuiți. Intrăm în apa botezului că suntem mântuiți. Vreau să vă spun că oamenii aceștia care fac lucrul acesta mărturisesc că ei sunt oameni care l-au primit pe Domnul Iisus Hristos, care încheie un legământ în apa botezului, că ei au o mărturisire înaintea lui Dumnezeu, că ei sunt curați înaintea lui Dumnezeu. Îndemn pe candidații aceștia și le sfătuiesc că dacă faceți legământul acesta a lui Dumnezeu, faceți-l cu credința în Dumnezeu. Iată venim înaintea ta în numele Domnului nostru Iisus Hristos. Te rog, voi să înțeleagă cuvântul tău și voia ta și tu să-i păzești, să-i ocrotești de cel rău. Amin. În numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Dacă crezi în Domnul Iisus Hristos care a murit pentru păcatele tale, până când închei acest legământ în apă botezului? Pe baza mărturisirii tale și a credinței tale și la porunca Domnului nostru Iisus Hristos te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cine a crezut să
ora aurică te întrebăm în numele, dacă crezi în Dumnezeu Tatăl, dacă crezi în Domnul Iisus Hristos ca Mântuitor Său personal, până când îți pe baza mărturisirii tale și la porunca Domnului Iisus, te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și a Sfântului Duh.